S-au scurs 40 de ani de când, pe acest stadion, din spatele meu, pășea Real Madridul lui Alfredo Di Stefano. Atunci, una dintre marile echipe ale Europei venea aici, pe stadionul unei echipe de Liga a doua, să joace în Cupa Cupelor. S-a terminat 0-0, au trecut aproape 40 de ani de la acel moment, între timp Baia Mare a devenit o mică formație de ligi inferioare, iar stadionul este într-o continuă stare de degradare. Există planuri pentru unul nou? Într-adevăr, la celebrul meci cu Real Madrid, aici am stat în plopi. Era incredibil de cât de multă lume a putut să fie la acel eveniment unic pentru Baia Mare. Vă dați seama, o echipă de Liga a doua, atunci Baia Mare era în Liga a doua, a reușit să aducă la Baia Mare celebra echipă Real Madrid cu foarte mulți jucători de foarte mare calitate în componență. Efectiv, nu se putea intra la stadion, fiindcă era plinuț. Și acolo, împreună cu colegii mei de blog, de acolo din cartier, am venit la meci și ne-am dus acolo. În păcate, sigur ar necesita un stadion nou acest oraș, fiindcă iubitori de fotbal sunt. Eu sper ca cât mai curând chiar să se realizeze. Este o discuție pe masa CNI, aici în Baia Mare, un teren cu 10.000 de locuri, ceva de genul ăsta, și teren de antrenament. Un alt stadion construit tot așa în oraș, deși din punctul meu de vedere ar fi păcat să nu se facă tot aici, fiindcă aici ai istorie, aici e istoria fotbalului băimărean. mii de băimăreni au asistat la acel 0-0 incredibil pe care Baia Mare l-a reușit cu Real Madrid. Atunci, 20.000 de oameni încăpeau pe acest stadion. Erau gradene, nu erau scaune. E clar că de la acel moment, pentru că s-au montat scaune, dar și pentru că această peluză și tribuna a doua sunt într-o continuă stare de degradare, nu mai sunt folosite, capacitatea stadionului a scăzut. Nu mai sunt nici 15.000 de locuri, cum spun la ora actuală administratorii arenei. Sunt undeva la 10.000 de locuri, însă la Baia Mare există planuri pentru un nou stadion, unul modern, care să servească unui oraș care cândva a reprezentat ceva în fotbalul românesc.